Bucureștenii se pregătesc de inundații, speriați că maldărele de zăpadă de pe marginea drumului încep să se topească, oamenii se înghesuie să-și cumpere cizme de cauciuc. Comercianții spun că nu mai fac față solicitărilor și că doar în ultima săptămână vânzările s-au dublat față de începutul lunii. Cele mai căutate cizme sunt acestea, faimoasele cizme de echitație pe care le avem la prețul de 69 de lei și 90 de bani, prețul fiind foarte bun și sunt foarte bine căutate de domnișoare datorită faptului că se asortează la orice fel de îmbrăcăminte. Clienții cheltuie între 50 și 70 de lei pe o pereche de cizme de cauciuc. Vor să fie pregătiți pentru momentul în care drumurile și trotuarele vor fi impracticabile. Pentru că începe să se topească zăpada și deja Bucureștiul este într-o mare baltă de apă. Și atunci vreau să-mi achiziționez o pereche de cizme de gumă pentru că este singura soluție. Da, preventiv. Pentru că s-ar putea să mai vină o perioadă și să nu cumva să ne prindă fără cizme. Și pentru vreme și pentru design. Chiar îmi place foarte mult designul lor. Dar și pentru inundațiile ce ne vor aștepta. Într-un singur magazin de articole sportive în ultima săptămână s-au vândut sute de perechi de cizme de cauciuc. În total, în jur de 580 de bucăți. Deși am precizat faptul că dacă aceste camioane n-ar fi fost, dacă aprovizionarea n-ar fi fost blocată, sigur am fi depășit această progresie și această cantitate cu cel puțin 20%. Comercienții se așteaptă ca vânzările să crească și mai mult în perioada următoare, mai ales că își vor realimenta stocurile odată cu dezăpezirea drumurilor.